Mi-a luat ceva timp, dar în sfârșit am și eu primul cuțit al unuia dintre cele mai populare branduri de cuțite din lume. Mora Kniv. Pe scurt, Mora. Da? Cuțitele suedeze produse de Mora. Mora Kniv înseamnă de fapt, acest kniv înseamnă cuțit, înseamnă Mora Knife în engleză, Mora Knife și ar însemna cuțite Mora. Mora este o localitate din Suedia unde se fac aceste cuțite. Da? Iar cuțitul pe care l-am ales este primul cuțit, cel puțin asta știu în momentul de față, primul cuțit full tang făcut de Mora. Garberg se numește. Asta e cutia în care vine, da? O poză cu el, o poză cu el, o poză cu el, cu cuțitul, dar în teacă, da? În cutie vine cuțitul, vine teaca și vine un kit. Foarte mulți îl cunosc, nu mai prezint eu acum, așa numit multi-mount. Așa este cuțitul. Da? Ăsta e kitul, deci practic asta se poate băga aici, da? Și are o agățătoare de, are cu scai, o agățătoare de curea. În fine, îl cunoașteți. Bun. Eu am optat să pun, practic asta e agățătoarea de curea și aici este o curea, o curelușă cu o capsă care ține cuțitul fix în teacă. Hai să vorbim despre cuțit. Așadar, cuțitul de la Mora Garberg. Pe site-ul, chiar pe site-ul lui Mora spun că este cel mai robust cuțit al lor în momentul de față, cu alte cuvinte, cel mai solid, cel mai puternic, cel mai rezistent. Are o lamă, după cum vă spuneam, este primul cuțit de la Mora care este full tang. Da? Deci lama este pe toată lungimea mânerului, după cum vedeți, este aici. E adevărat, nu se vede lama aici pe mijloc, cum se vede la foarte multe cuțite, nu se vede oțelul, ca să zic așa, aici pe mijloc, cum se vede la foarte multe cuțite full tang, pentru că este îmbrăcat de mâner, dar lama este full tang până aici. Oțelul acestui cuțit este acel oțel inoxidabil scandinav Sandvik 14C28N. Acest cuțit îl găsiți și în varianta cu oțel carbon. Unii optează pentru varianta oțel carbon. Am văzut și cuțitul cu oțel carbon, este vopsită, lama este vopsită frumos în negru. Eu personal înclin de cele mai multe ori, dacă am ocazia, dacă la același model de cuțit găsesc și varianta cu oțel inoxidabil și varianta cu oțel carbon, eu personal iau varianta inoxidabilă. Chiar dacă duritatea este ceva mai mică, da? Deci oțel inoxidabil ajunge la o duritate de 58 pe scara HRC, ceea ce este grozav, chiar dacă duritatea unui oțel carbon este ceva mai mare, prefer oțelul inoxidabile pentru că sunt mai ușor de întreținut. Nu e nevoie să-l curezi, nu e nevoie să-l usuci, nu e nevoie să-l dai eventual cu un ulei, pentru că dacă îl iei la pădure, la drumeție, la outdoor, la bushcraft, la ce vreți, și se udă, un oțel carbon trebuie avut grijă de el pentru că ruginește. Mânerul este așa numită poliamidă. Da? Are o priză foarte bună. N-aș putea spune că sunt un fan al acestei forme. Are o formă deosebită. Este chiar un cuțit banal. Mânerul ăsta zici că e mânerul unui cuțit de bucătărie, ca să fiu sincer. Dar se simte foarte bine în mână. Are o priză bună. Evident, i-ar fi prins bine undeva aici niște șanțuri pentru degetul mare. Da?
dar neavându-le, nu le are. Totuși, priza este bună. Are gaură pentru jnur, gaură pentru paracord, pentru gaură leniar se numește. Este undeva destul de avansată, nu este la capătul mânerului, cum sunt eu obișnuit, este aici, avansată, dar nu deranjează, este destul de ok. Da? Și are și aici capătul metalic, da? Nu este unul ascuțit, însă clar poate fi folosit pe post de glass breaker. Până la urmă e un metal cu care pot să lovesc. Lungimea acestui cuțit, lungimea totală este de 23 de centimetri. Da? Lama are 11 centimetri și grosimea lamei, vă spuneam că este cel mai robust cuțit de la Mora, grosimea lamei este de 3,2 mm. Foarte mulți ați văzut cuțit de la Mora, au unul Mora Bushcraft 2000 sau ceva de genul ăsta, mai au unul Casbol, cam 2,5 mm au grosime, ăsta are 3,2. Pe lamă scrie aici numele producătorului, Mora, fabricat în Suedia și oțel inoxidabil. Sunt singurele lucruri care sunt scrise pe acest cuțit, pe partea asta nu mai are nimic. Nu sunt un fan al acestor cuțite. Am căutat specificațiile, am luat acest cuțit pentru că în niciun caz n-am avut un cuțit partial tang. Celelalte cuțite Mora, îmi dădeam un exemplu mai devreme, au un, tot așa, Light My Fire, Casbol 2000, și nu mai știu. Nu sunt full tank, sunt partial tank, cu alte cuvinte, oțelul merge în interiorul mânerului numai undeva până la jumătate. Am vrut neapărat un cuțit full tank și l-am luat pe ăsta. Lama scurtuță este ok pentru un cuțit de bushcraft, da? Dar are doar 11 cm. Mergea ceva mai lungă, după părerea mea. Ceea ce mi se pare pentru mine nu are care neajuns și care îl face oarecum un cuțit mititel este lățimea lamei. Lățimea lamei. După câte vedeți, degetul meu este un pic mai lat decât lama. Da? Deci am fost surprins din descriere. Știam că lama va avea numai 11 cm lungime, dar mă așteptam să fie un pic mai lată. Da? Cred că are undeva 2 cm jumătate, nu mai mult. Și într-adevăr are maxim 2 cm jumătate. Da? Lățime. Finisajele sunt ok. Finisajele sunt ok. Este finisat satin, cum numesc ăștia. Am zis, mânerul, poliamid, asta nu e deloc pretențioasă. Dar are o priză bună. Faptul că iară are gaură pentru cordon, pentru jnur, este un lucru foarte bun. E un cuțit mic, e un cuțit pe care riști, dacă îl folosești în pădure, să-ți scape printre frunze sau cine știe pe unde și să-l pierzi. Faptul că îl legi de mână, eu le pun cât un paracord, cât o cordelină tuturor cuțitelor care au gaură. Sunt aici 20 și are 4 cu nodurile cu tot, are undeva la 50 de centimetri. E foarte recomandat, după părerea mea, să ai așa ceva la tine. Orice, ți se rupe ceva, nu știu, ți se dezlipește talpa de la pantofli. O legi cu el. Doamne ferește, te accidentezi la un deget, te legi, faci un garou, orice. Vine bine ascuțit din fabrică. Ce să zic, taie excelent.
cuțitele Mora au un raport calitate-preț extraordinar de bun. Cuțitele Mora țin foarte bine la terfeleală, le iei după tine la pădure sau unde te duci și dacă îl pierzi nu-ți pare foarte tare rău pentru că este ieftin. Ăsta nu e. Da. Deci un cuțit ca ăsta, suedez, un oțel foarte bun, full tang, costă peste 330-340 de lei. Da? Deci nu e doar 150, să zici, bă, dacă l-am pierdut. E bine care gaură, e bine care gaură ca să-l legi de mână, să nu-l pierzi așa ușor. În rest, de-abia aștept să-l folosesc un pic pe afară. Nu sunt un fan Mora, n-aș putea spune că aspectul numai l-am primit de 2 zile, deci nu l-am scos nicăieri. Nu pot spune că numai din faptul că arată cum arată și că, eu știu, taie foarte bine hârtia, nu m-a transformat într-un fan Mora. Dar nici nu pot să spun că în momentul de față simt o dezamăgire. V-am zis, lățimea lamei e singurul lucru care în momentul de față, da? Cuțitul este o unealtă, nu o armă.